tot Minecraft. O să jucăm pe o mapă simplă, prietenul meu joacă pe altă mapă. O să vorbim doar așa. Și o să vă arăt și ce am făcut eu. Ba nu sunt pe aceeași mapă. Că nu putem, că el e pe calculator și tabletă. Da, suntem în aceeași cameră, arată și publicului. Dar nu pot, se vede doar imaginea. Sau ia să văd, pot. Cred că pot. Arată și asta, te rog. Nu pot să arăt fața. Da. Dar, stanga. Cam asta a fost. Hai să mai jucăm Minecraft. Ce level ai? 6. Ai level 6, eu am level 5. Am 11 săgeți. Am 12 săgeți. Bă, boneu ăsta ceva. Crești plante. Mă, tu ești prost. Sunt oase bone, uite. Apasă E. De ce? Apasă E. Bine. Sau de la crafting. Și poți să-ți faci din oase făină de... Uite, și poți să fac și de asta. Știu, tu nu știi. Pot și nu știu. Da. O să continuăm și mâine. În fiecare zi cred că o să postăm. Uneori o să postez și singur, uneori o să postez cu prietenul meu. Când joacă singur, nu joacă pe aceeași mapă. Nu o să jucăm și pe aceeași mapă tot timpul, că doar eu cu prietenul meu jucăm pe mapa asta, Alin. Dar o să încercăm să le facem armură full irons. Ia. Credeți că pot? 6, 3. Ai mă! Piciorange am, piciorange am. Ia. Ce piciorange. Cască. Îmi trebuie... Na, mi-au ăștia piciorange. Ia, care sunt piciorange? Nu, ăștia. Eu așa le spun. Piciorange. Și mai era un pic ca și ne făceam full. Full. Vedeți-vă și voi full. Am făcut full diamond. Ba, cine nu s-a făcut? Oh, acum. Da, Iron niciodată nu m-am făcut. Bă, tu ce faci? Ceva. Prietenul meu cred că a nebunit. Mă uit pe calculatorul lui că joacă și cred că a nebunit ăsta. S-ar face tiribombă. Gata? Putem merge pe afară. Da. Mâine. O să mergem pe afară. Ne vedem data viitoare. Pa. Pa, pa.